m-am lăsat, asta m-a lăsat memoria. Dar am învățat-o pentru admiterea la facultate și mi-a fost foarte dragă și mi-a rămas cumva înțelegerea de atunci și înțelegerea de acum. E așa o mare dragoste care o port pentru această poezie. Când cu genul stenite sara suflul lunare, doar ceasornic răzbate urmează lunga timpului cărare, căci perdele într-o parte când le dai și în odaie luna varsă peste toate voluptoasa ei locai, ea din noaptea amintirii o vicie întreagă scoate de dureri pe care însă le simțim ca în vis pe toate. Luna, tu, stăpâna mării, pe-a lumii boltă luneci și gândirilor din viață suferințele întuneci, mii pustiuri scânteiază sub lumina ta fecioară și câți codri ascund în umbră strălucirile de izvoare, peste câte mii de veacuri strălucirea ta străbate, când plutești pe mișcătoarea mărilor singurătate. Câte țărmuri înflorite, ce palate și cetăți, străbătute de-al tău farmec, ție singură ți-arăți. Și în câte mii de case din pătrunsă-i prin ferești, câte frunți pline de gânduri gânditoare le privești, vezi plul rece ce împânzește globul planul pe un veac, când la ziua cea de mâine abia cuget un sărac. Deși trepte osebite le-au ieșit din urna sorții, deopotrivă îi strălucește raza ta și genul morții. La același șir de patim, deopotrivă fiind robi, fie slabi, fie puternici, fie genii ori negheori, unul caută în oglindă, deci buclează al său păr, altul caută în lume și în vreme adevăr. De pe galbenele file el adună mii de coji, al lor nume trecătoare le înseamnă pe răboși, iar altul împarte lumea de pe scândura tarăbii, socotind cât aur poartă marea negrele corăbii. Iar acolo, bătrânul dascăl, coale în haină roasă încoate, într-un calul fără de capăt, tot socoate și socoate, și de frig la piept și închiede, curând halatul vechi, își înfundă gâtul guler și bumbacul în urechi, uscățiv așa cum este, gârbovit și de nimic. Universul fără margini e în degetul lui mic, că-ți frunte viitorul și trecutul se încheagă, precum Atlas în vechime sprijinea celul pe umăr, așa el sprijină lumea și vecia într-un număr. Într-o clipă poartă gândul înăbdărând cu mii de veacuri. La început, pe când ființă nu era nici neființă, pe când totul era lipsă de viață și voință, când nu se spunea nimica, deși tot era ascuns. Când pătruns de sine însuși, ascundea cel nepătruns. Fu prăpastie, genune, fu noian întins de apă. N-a fost lume pricepută și nici minte s-o priceapă, căci era un întuneric ca o mare fără o rază. Dar nici de văzut nu fuse și nici ochi care s-o vază. Umbra celor nefăcute nu începuse să se desface și în sine împăcată stăpânea eterna pace. Dar deodată un punct se mișcă, cel din tâi și singur, iată cum din haos face mumă, iar el devine tatăl. Punctul acela de mișcare, mult mai slab ca boaba spumii, e stăpânul fără margini, peste marginile lumii. De atunci, negru eternă, se desface în fâșii, de atunci răsare lumea, lună, soare și de atunci și până astăzi colonii de lumi pierdute vin din sure văi de haos pe cărări necunoscute și din roiuri luminoase izvorând din infinit sunt atrase în viață de un dor nemărginit. Iar în lumea asta mare, noi, copiii ai lumii mici,
facem de pământul nostru o șunoaie de furnici. Microscopice popoare, regi, oșteni și învățați, ne succedem generații și ne credem învățați. Muști de-o zi, de-o lume mică, de se măsură cu potul. În acea nemărginire ne învârtim, uitând cu totul cum că lumea asta întreagă e o clipă suspendată. Când rătui și înainte, întuneric se arată, precum pulberea se joacă în imperiul unei raze, mii de fire viorie ce curază, încetează, astfel într-a veșniciei noapte pururi adâncă, avem clipa, avem raza, care tot mai ține încă. Cum s-o stinge, totul piere, ca o umbră în întuneric, căci e vis al neființei, universul cel chimeric. În prezent cugetătorul își oprește asa minte, ci într-o clifă gândul duce mii de veacuri înainte. Soarele, ce azi e mândru, el îl vede trist și ros, cum se închide ca o rană printre nori întunecoși, cum planeții toți îngheață și s-a zvârle beli în spațiu, ei din frânele luminii și al soarelui scăpați, iar catapateasma lumii în adânc s-au negrit, ca și frunzele de toamnă, toate stelele au pierit. Timpul morcii întinde trupul și devine veșnicie, căci nimic nu se întâmplă în întinderea pustie și în noaptea neființei totul cade, totul tace, căci în sine împăcată reîncep eterna pace. Începând la talpa însăși a mulțimii omenești și suind în susul scării până la frunțile crăiești, de-a vieților enigma îi vedem pe toți munciți, fără a ști să spunem care ar fi mai nenorociți. Unul e în toți, precum unul e în toate, deasupra tuturora se ridică cine poate. Pe când alții stând în umbră și cu inima smerită, neștiuți se pierd în taină ca și spuma nezărită. Ce-o să-i pese soartei oare pe ce vor ei sau ce gândesc? Ca și vinul și ca și vântul în valul trece peste traiul omenesc. Fericească scriitorii toată lumea recunoască, ce-o să aibă dintre acestea pentru el bătrânul tască? Nemurire, se va zice. Este drept că viața întreagă ca și ei de la un arbor doi idei se leagă. Doi muri, își zice în sine, al meu nume o să-l poarte secolii din gură în gură și l-o duce mai departe. Și-au găsi de-a purul pretutindeni în unghierul creier și-au găsi cu al meu număr adăposta mele scrieri. O, sărmane, ții tu minte câte în lume ai auzit, ce-ți trecute dinainte, câte singur ai vorbit. Prea puțin, de aici, de colo, de o imagine fâșie, vreo umbră de gândire, o rupete de hârtie, și când propria ta viață, singur noștri pe de rost, o să-și bată alții capul, s-o pătrundă cum a fost. Poate vreun pedant, cu ochii cei verzui peste un leac, printre tomuri brăcuite așeza și el un brac, anticismul limbii tale o să-l pună la cântări. Colbul ridicat din carte, ți l-o sufla din ochelar și te-o strânge în două șiruri așezându-te la coadă în vreo notă piezărită sub o pagină neroadă. Poți zidi o lume întreagă. Poți să o sfarmi, orice spune peste toate o lopată de țărână se depune. Mâna care au dorit sceptrul universului și gânduri ce-au cuprins tot universul în cap bine în patru scânduri. Ori să fie beata urmă în convoi de mormântare, splendid ca o ironie în priviri nepăsătoare, iar deasupra tuturora va vorbi vreun mititel, nu străindu-te pe tine, nu străindu-se pe el, sub anumelui tău umbră. Iată tot ce te așteaptă. Va să vezi, posteritatea este încă și mai dreaptă, neputând să te ajungă, crezi că vrea să te admire. Ei vor aprecia desigur biografia subțire, care s-o încerca să arate că n-ai fost un lucru mare.
Mărgulit e fiecare că n-ai fost mai mult ca dânsul. Și prostate cele nări și le umflă și cine în savante adunări, când de tine se vorbește. S-a înțeles de mai înainte cu ironică grimasă să te laudă în cuvinte, astfel încăput pe mâna oricărui te va drege. Rele-o zice că sunt toate câte nu vor înțelege. Dar afară de acestea vor căta vieții tale să-i găsească pete multe răutăți și în scandale. Astea toate te apropie de dânsi. Nu lumina ce în lume revăzată, ci păcatele și vina, oboseala, slăbiciunea. Toate relele ce sunt într-un mod fatal legate de omul de pământ. Toate micile mizerii unui suflet chinuit, mult mai mult îi vor atrage decât tot ce ai gândit. Între ziduri, printre arbori, ce se scutură de floare, cum revarsă luna plină, liniștită a ei splendoare. Și din noaptea amintirii, mii de doruri ea ne scoate, amorțită-i durerea, le simțim ca în vis pe toate. Căci în propria ne lume, ea deschide poartea întrării și ridică mii de umbre după stinsul lumânării. Mii pustii scânteiază sub lumina ta fecioară și câți codri ascund în umbră scânteiere de izvoară. Peste câte mii de valuri strălucirea ta străbate când plutești pe mișcătoarea mărilor singurătate. Și pe toți ce deopotrivă sunt supuși puterii sorții, deopotrivă îi stăpânește raza ta și genii morții.